Jurnaliști pentru Sustenabilitate, inițiativă pentru o presă responsabilă implicată în dezvoltarea durabilă a societății. Ambasada Sustenabilității în România a lansat prima serie de evenimente din cadrul programului Jurnaliști pentru Sustenabilitate, un program conceput pentru a răspunde nevoii jurnaliștilor români de înțelegerea modelului economic sustenabil, unul în care companiile, prin intermediul parteneriatelor, pot rezolva probleme sociale și de mediu fără a sacrifica eficiența economică și profitul, model promovat la nivel mondial și cu o accelerare mai mare în cadrul Uniunii Europene. În seria evenimentelor desfășurate în cadrul lansării programului s-a înscris și un curs interactiv la care au participat 21 de gazetari. AgroTV s-a alăturat inițiativei și o să vă aduc mai multe detalii imediat în jurnal, chiar în calitate de absolvent al cursului Jurnaliști pentru Sustenabilitate. Ambasada Sustenabilității e o organizație non-profit, a politică și fără scop economic, înființată în oficial lansată în 2018, dar care a început cu un efort și o consultare a stakeholderilor încă cu aproape 2 ani înainte. E o inițiativă care își dorește să contribuie la această schimbare de model de management promovată astăzi foarte intens de către Uniunea Europeană și nu doar de către Uniunea Europeană, promovată peste tot în lume. Vorbim în primul rând de a ajuta actorii economici, managerii și chiar acționarii și echipele care implementează activitatea de zi cu zi a companiilor cum să își desfășoare activitatea contribuind la rezolvarea problemelor de mediu și sociale, dar rămânând eficiente economic, respectiv profitabile. Când vorbim de sustenabilitate, vorbim de siguranța zilei de mâine. Jurnaliștii sunt preocupați de binele public. Sustenabilitatea, din perspectiva ei tehnică, îți oferă niște indicatori și niște direcții prin care să urmărești atingerea siguranței zilei de mâine. Așa că dacă noi am reușit împreună cu cei care ne sunt alături să descoperim acest instrument, de ce să nu-l împărtășim și cu jurnaliștii, astfel încât acești indicatori și aceste metode să ajungă cumva la publicul larg și să putem să înțelegem mai repede cu toții modul în care ar trebui să ne raportăm la tot ceea ce înseamnă mediu, economie și societate. Well, we had a workshop now for 3 days where we have presented 3 new concepts on how to rethink journalism. Am avut un curs de 3 zile în care am prezentat 3 concepte noi pe baza cărora se poate regândi jurnalismul. Jurnalism sustenabil, jurnalism constructiv și jurnalism climatic. La finalul acestui curs, jurnaliștii români și-au prezentat propriile proiecte și am fost uluit de creativitatea lor. De cele mai multe ori, când facem astfel de cursuri, trebuie să le spunem jurnaliștilor că ideile lor sunt bune, dar este un jurnalism foarte tradițional. Aici a fost exact opusul, pentru că ideile au fost de-a dreptul mărețe. Au fost chiar neîmblânzite, dar sclipitoare. Cred că așa și trebuie să gândim, pentru că peisajul media s-a schimbat dramatic în ultimii 20 de ani, dar văd acum că jurnalismul în foarte mare parte se face în același fel ca acum 30 de ani, iar asta nu este sustenabil. Și cred că acesta este motivul pentru care astăzi atât de mulți oameni evită știrile, oamenii nu mai consumă media tradițională. Trebuie să regândim jurnalismul și cred că felul în care am făcut-o în aceste 3 zile este exact așa cum trebuie făcut. So we spent 3 days talking about how to make journalism more sustainable and timp de 3 zile am vorbit despre cum putem face jurnalismul să fie mai sustenabil. Eu, în mod special, am vorbit despre cum să facem un jurnalism mai constructiv, pentru că asta înseamnă jurnalismul. Să ne uităm la soluții, să avem o imagine corectă, precisă despre lume, pe care să o prezentăm publicului nostru. Și totul presupune conexiuni între oameni, conversații și crearea unui dialog, a unor punți de legătură între cei care au păreri diferite. Am întâlnit aici o
grămadă de jurnaliști români care au fost foarte dedicați acestui lucru și care au avut niște idei grozave despre cum ar putea rezolva aceste probleme, despre cum pot produce conținut aplicat pe aceste idei de conectare, dialog, ceea ce spuneam mai devreme că înseamnă jurnalism constructiv. Mi-a plăcut foarte mult. Yeah, we had an amazing 3 days and I was really impressed. Am avut 3 zile absolut fantastice. Am fost efectiv impresionată de calitatea discuțiilor, a dezbaterilor din cadrul cursului. Am ridicat multe întrebări despre cum putem trata în media schimbările climatice într-un mod foarte constructiv. Unul care să atragă un nou public, care are un impact, care îi motivează pe oameni să convingă autoritățile să facă pași concreți. Am avut discuții foarte bine informate pe aceste subiecte. Eu sunt chiar curioasă, chiar o să urmăresc ce se va întâmpla cu aceste proiecte. Iar un alt aspect care a fost foarte apreciat este că jurnaliștii au colaborat între ei și sper că a fost un pas important în crearea unei rețele, pentru că eu consider colaborarea ca fiind noua competiție. Este extrem de important pentru jurnaliști să facă echipă, mai ales în aceste vremuri în care libertatea presei este amenințată. Trebuie să lucreze în echipă, să facă lucrurile împreună, să se ajute între ei în situații dificile și să conducă împreună spre o schimbare.